Doamne ajută, Doamne ajută, Doamne ajută, măi mă. Doamne ajută astăzi, Doamne ajută. Astăzi am făcut o ciorbă de perișoare, că copiii zice, tată, nu mai facem noi o ciorbă. Hai că facem, că chiar am dezghețat niște carne tocată de jită. Așa și uite, chiar hai să facem, hai că facem. Așa că ne-am apucat de treabă. Dar ce sărăcie, Doamne, iartă-mă, nu stăm și ne uităm la stele verzi. Așa. Am răzălit niște condimente, auzi, Doamne. Am răzălit niște ardeiuți, niște morcoși, niște ceapă, frumos, așa le-am călit frumos. După, așa în momticuți, nu de tot. După aia le-am pus înapoi în oală, în ciorbă, adică în apă. Am mextecat așa puțin, am pus un pic de sare, un pic de piper negru. După aia, între timp, am moștroșit perișoarele, uitați cum le-am motroșit așa frumos. Am pus carnea tocată de jită, am pus un pic de piper negru, un pic de sare, am pus pătrunjei, un pic de ostoroi și le-am amestecat, și o linguriță, două linguri de orez și le-am amestecat frumos acolo și așa mai departe. După aia am pus un ardei iute așa, știți, adică nu iute cum am vrut noi, dar nu nicio contează. După aia așa am pus o pastă, Doamne, fi lăudat. Am pus două linguri de pastă de tomate, frumos, pasta tomate făcută de mine, o să vă arăt în rețeta. După aia am tăiat niște frumos, așa am tăiat o legătură de aia mare, de țelină, dar de aia mare, legătură de aia faină. Și am pus în ciorbă frumos, uitați ce frumusețe. După aia am pus iaurt grecesc. Mie îmi place și cu iaurt. Mai mult la copii le bagi cu smântână, dar mie îmi place să știți și cu iaurt. Că așa dă o acritură, știți cum ar veni. Și așa, mestecăm frumos și băgăm la stomac, Doamne, fi lăudat. Asta am făcut-o, oameni buni, asta am făcut-o astăzi. Vă mulțumesc frumos pentru share-ul, vă mulțumesc frumos pentru mesajele frumoase, apreciez enorm de mult ce faceți, apreciez. Tot ce faceți, apreciez. Vă mulțumesc din suflet. Dacă mai puteți da și niște share-uri în continuare, aș aprecia enorm de mult. Mă scuzați că câinii latră, că așa avem. Nu suntem casă mare de animale. Vă mulțumesc frumos pentru tot. Aveți grijă de voi. Doamne ajută!